Asta ce e? Really, nigga? Asta e o rulotă. Am împrumutat-o pentru vacanță. Rulota asta are de toate. Butonul ăsta activează chiuveta, iar butonul ăsta, televizorul. Dar butonul ăsta ce face? Nu știu la ce e bun. Să nu-l apăsăm. Tati, nu vrem să... Murim. Nici o grijă, Pepa. Sunt expert în... Când ajungem la 3, scuturăm Pula! Cele mai bune mure sunt chiar în vârf. Omul paiangăr. Nu te teme, mă cațăr pe tufa asta de mure de când eram... Vai de mine!